Bună și bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi ne jucăm un Deal și Tycoon cu chestii. Ok. Deci, să începem. O să construim aici cu banii care ne dăm. Deci nu avem practic nicio mașină, avem decât mașina asta. Tot ce se întâmplă e doar din vina asta. Bă, da, vreau și să cumpăr și o schimbi. Și eu multiplic, pentru că n-am altceva. Bun, acum mergem frumos cu mașina mea. Deci mergem aici la mașini, dăm garaj, drive. Așa. Mergem cu ea să facem niște bani. Cât bani îmi trebuie? Îmi trebuie 4000 de lei. Mamă, 4000 de lei. Ce fac cu atâta 4000 de lei? Mamă, ce scump. 4000 de lei, mamă. Să mergem cu mașina asta care merge cu... Merge cu 65 pe oră. Vă dați seama de ce merge cu 65? Deja am făcut 2000 de lei. Foarte fain. Mamă, ce repede se fac banii. Wow. Mașina asta a fost foarte repede bani. What? Acum să mai să... Hai că am făcut 4000 de lei. Ne luăm nouă mașină, ne luăm o Toyota. Ne-am dat și noi pe Toyota. Ne-am luat Toyota, voi, ne-am dat pe Toyota. Ia uitați ce bine merge acest Toyota superb. Incredibil. Hai. Ia la, vai, nu e de bine. Bă, da, de ce îmi dă puțin bani? Acum am văzut că dă puțin. Și o trebuie să strâng 26.000. Na. 26.000. Să strâng 26.000. Este. Bine. Este lucru și eu îmi fac un server private. Păi ce-mi fac eu server privat? Ia uitați-vă și voi cum îmi fac eu server privat. Că e free, cred. E free? Facem aici. Nu mă interesează. Not now. Ia. Altceva, da. Asta, da, mă, server privat, mă duc eu acolo la alea și câștig 6.000 de lei ca să-mi iau și o nouă mașină, că trebuie 26.000. Că foarte mult, 26.000. Mamă, vezi, 26.000. O să fac eu banii, o să fac așa, ca pe apă, o să-i văd. Ia să facem o schimbare, nu asta, schimbi. O să ne punem Toyota. Ia, câți bani face cu Toyota, ia. Câte 150 cu Toyota, câte 50, câte 150. Bă, sincer, bine, da, ce să zic. Să mergem acolo unde e ăla cu cursă. La street, așa. Aici vreau eu. Ia. Start.
Așa, 20 de secunde așteptăm. Oricum sunt eu singură, deci nu e o problemă. Da, sunt eu. Ia. Ia uite-te tu. Baram. Uite pe ea, balerina mea. Hai că intrăm în meci. Hai. Așa, 3. Triste. Nu, că e bun. Să mai facem noi alte curse. O să fac asta cu circuit, nu știu. O să ne cu circuit, stop. Aici aștept 3. Nu, aici aștept 3 de secunde. Mamă, îmi pierd timp aiurea. Hai că așteptăm, Păi ne așteptăm noi. Hai, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 și intră în cursă. După ce avem 9. Și pe unde începem? Facem așa. Ce de-astea, mă? Bă, să-mi dai 10.000 de lei. Păi ia, balerina. Păi și așa am și eu 10.000 de lei, da? Din curse și chestii. Am bani de mașină. Nu da. 25 de secunde. Oră mai mult. Mă, că stau fi ultimul. Că nu lasă încolo toată mapa. Hai că stai. Cum nu e ăsta ultimul? Ma. Deja de 1 minut? Da, mai mult de 5 minute de nu dăm. Bă, stop, gata. Nu, cum mai e? 2 din... Ma, ce mult. Îți fac 2 minute. Viața mea mai după asta e cea mai penibilă. Să-mi dea cei mai mulți bani din lumea asta. Mamă, deci 100 de mii. Îmi conjur toată partea asta, deci dacă știam ce mă așteaptă mai bine, nici mai mă duceam cu mașina asta. Plus că n-are viteză mașina atâta mare, să zici, vai, nu știu ce, nu are viteză mare, dar mă pune tot să cercuie, să... Hai, stop, că mi s-a luat. Aoleu, mai trebuie una. Asta e ultima. Fac 3 minute să fac aici. Ia că ducem. Nu știu că m-am joc mapa asta în viața mea. În viața mea mai mă joc.
Aoleu, gata, stop, nu mai pot. Toată de nervi. Am nervi permanent, merg pe stradă, am nervi. Băi, sunt pe mapa asta de la 6 minute și sunt 10 minute de film, de când am filmat. Doamne ferește, mă izbeză toate mașinile. Ia stai mă că mașini nervași. Mașini nervași. Ai, de viața mea. În sfârșit s-a terminat. Mamă, când mi-a dat. Zic că merită, nu glumă. Dar că nu mai puțin. 13.000 de lei. Se merită. Eu credeam că nici pe aia nu-i dă. Vedem și cum e ăsta. Ia să vedem o altă mașină. Am 43.000. Ce vrei? Câștigul altuia. Ia să vedem cu cât merge bestia asta. Cu 122. Perfect. Aștept 15 secunde, deci nu înseamnă că nu e greu. Ok. Să vedem și cât bani îmi dă, că m-am 18.000 acum, că am dat 26.000 pe o mașină și acum am 18.000. Dar vreau să văd despre ce e vorba. Deci trebuie să merg până... să merg până acolo, ok. Merg eu. Ok, mi-a dat... atâta? Merg. Și 3.000 de lei e ok, pentru că am mai foarte puțin. Ok, acum trebuie să mergem la Dirt. La Dirt nu știu cum e. Cât să aștept? 30 de secunde. Nu, că e și aici greu. Nu, mersi. Bine, am dat 13.000 de lei, dar... Adică, mă rog, vedem cât îmi dă. Deci o să fac banii. E bine. Mergi, faci câte 3.000, mai mergi, mai... Și mi-au toate mașinile posibile de pe jocul ăsta. Bine, asta îi spun că e și bun. Ia să vedem, o mașină mai scumpă așa. Ar fi un Volvo cu 137. 90.000. Nu prea mi-au bani, chiar atât de mulți bani. Aici e mai bine să merg, adică bine, cred că îmi dă și mulți bani, adică vedeți, merg destul de bine. Drumurile astea nu sunt chiar așa comode, deci sunt foarte incomode drumurile astea. M-am blocat, ok, o să-mi iau altă mașină, adică o să-mi iau aceeași mașină, doar că o să puneți aici. Nu ar trebui să iau așa. Sunt drumuri foarte incomode, adică ar trebui să-mi dea mai mult de 13 că sunt drumurile foarte incomode, nu pot să merg foarte bine cu mașina. Vedeți voi ce greu mergi cu mașina, adică drumurile sunt foarte incomode. Sau știți ceva? Aș putea să ies din cursa asta. Da, nu știu ce să zic, chiar fac un pic. Vreau să ies din cursa asta, că nu-mi place mie. Ia uitați, nu e. O să-mi dau reset character. O să mă duc numai în aia.
uitați în ce curs o să merg. O să mă duc în Guild, nu? În Street și în Stride și în Drag Race. Asta. Oricum în Street e perfect. Dacă mă duc. Da, trebuie să am mașină. Băi, sincer, n-am mulți bani, adică am 27.000, dar nu pot să zic că am așa de mulți. Îmi iau mașina asta, una și pe asta. Vedem care merge mai bine. E cu păr. Ok, o să mă duc la Garage, care merge cu 93. O să am și pe aia de la grup, dar nu acum. Cine vezi pe cineva? Mama! Soata! Oh. Ok. Hai să înceapă meciul! Ia! Hai, 3! Hai, 3, 2, 1! Ia, 350. Atunci să merg tot cu asta, doar că aia mai bună, cu asta. Cu asta să merg. Care de tot de clasă 1, dar... Mă cam nervoasă un pic. Asta din 150 de... E bine. Pentru început. Eu am un Fritkovic ăsta la mine. Și cu el, dacă mă duc în curs, să termin repede și îmi dă și mai mulți bani. Am scris aici. Vedeți că ăsta merge cu 121 și merge repede. Și cu ăsta cred că fac mai mulți parai. Mai mult de ăsta cașcaval. Ok, hai. Bagă cea mai mare viteză, cea mai mare 121. Bang, tot trimii. Hai mă, s-a mers cu cea mai bună mașină. Dacă așa se dă acum. Bang, câți oameni au ridicat. Bang, de câte probleme am scăpat. Bang. Dar tot eu sunt de vină. Am un maxima foarte bun. Am un maxima, maxima. O să mă duc la Street. Sau, ba nu, cam asta a fost video. Pa!